Dă-i în spate, dă-i în spate, dă-i în spate așa. Lasă roțile drepte, dă-i în spate, dă-i. Atât, încearcă tare de aici. Mai în spate, mai în spate. Ai blocantul pus? Stai acolo. Dă-i tare, să mai dai mai tare când pleci. Dă-i mai în spate, Blocan sus. 3500-4000 de tone cu Anteia greu. Anteia greu. Dacă dau Anteia asta, Anteia. Ce face blocantul? Tu n-ai? Dar ce vreau să fac? Eu așa zic. Lasă geamul deschis, ce deschizi ușa? Nu trebuie să vezi nimic în spate, îndreaptă roțile. Atât. Span cu Anteia, dă-i. Fac eu de-astea.